Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi jucăm Kick the Body alături de prietena mea, Izabela. O să-mi găsiți în descriere contul meu Don't get my box wet. și pe al lui Radu. Și dați-ne like, follow pe Instagram și peste tot. Boring! În Și descrierea acestui videoclip tot ce trebuie să știți. Da. Și nu uitați să dați like, subscribe. Bun. Și celălalt. Da, știi jocul? Da, l-am văzut așa și da, îl știu. Ok. Care to dance? Hai să vedem, luăm. Distrăm mai. I've been hit. Deci punem pe... stai să... Nu Fire Emblem, de aici. Astea. Where on earth did you get it? Uite, punem That looks astea. dangerous! I'm unarmed! Ai pus vreodată viespi? I know a psychologist! Oh my god! Nu, unde sunt viespele? live in a box. Deci, uite, îți arăt eu unde. Vedeți, pe animale și uite aici cu 21. This is rather peaceful. Oh, Da. ce se întâmplă? Poate data viitoare. Da. Hey, take your time. Da, am aici. Oh, ce bine! We need to talk. Pune astea. Ce patru? Preferatele mele sunt chestiile astea. Hey, let's get down to business. Vrei să arăt cele mai faine? Think of your karma! Ow! Da. Sunt foarte multe. I'll never sleep again. E prima oară, înțeleg. Bine, da. Adică prima oară pe contul era. I'm dying! I'm getting post-traumatic stress disorder. Și nu uitați No, să no, no. like, follow, subscribe, Au murit! share și toate cele. De acum încolo, când eu vreau să zic ceva, fac așa. Nu. Buddy angry! Help me! Ce? Nimic. Sta cu lanțul ăla tău. Oh god! Oh! Think of your karma! Ah, fix la Dar nu mai capăt. bine de... I'll never sleep again. Hai să încercăm și altceva. Uite așa e. Mai am bombă. Ia bomba. Mai am asta. Ce aia? Bine, prima oară încercăm bomba. I'm afraid! Chestia aia. O să explodează cam greu. Da. I'm getting post-traumatic stress disorder. S-a dus, Ia, s-a ia, dus unde, dă-mi mie. a explodat undeva unde nu trebuia. No. Gata, a murit. X. A murit. Please, help me! De ce dacă nu moare? Oh. Deci nu vrea să moară, efectiv. Doamne! Uite o carte scrierată și nu vrea să moară și mie nervoasă! Stop, please! Gata. Hai că imediat o face. Nu pot. Nu. Help me! Bine, e luat, pentru că i-ai dat 10 miliarde de lovituri, adică îți dai seama că nu poți să-l omori. Da, uite. Da. Do you like playing games? Oh, Napoleon Bonaparte! Ce face chestia asta? Ah, ce tare! Think of your karma! Atunci, dă-mi, sunt expertul la asta. Îți place să apeși pe butoane. Și încearcă să nu mai explodezi camera, să zic așa. Can you turn me toward the TV? TV, ce faci la TV, ha? Ce te interesează ce fac eu la TV? Dacă o descriere ta pe unde pot. Opa, și dau. Wow, așa s-a murit.
Piu, piu, piu. Am murit. Ce cuminte stă ca un bebe. Gogo, gaga. Have you been in a mood? Că stă ca un bebeluș când minte. Ok, să fac acum. Nie. Nu spune le dispărut. Da. Buf. M-a arătat că te bat. Te bat dacă nu. Ow! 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 Au, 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 da, să te doară. Ce mai mult îmi place să What about karma? Bombă, grăma. I'm getting post-traumatic stress disorder. It's a never-ending story. Ia, dăm țin. Ei, da, lasă experta. Hai să vedem ce mai e pe aici. I'll never sleep again. Bine, Radule, ești cam Ooh, nice sărac fingers you la got there. Mersi. Mecanic n-ai nimic. Hai să vedem câți benuți ai. Yay! Can I go watch the X-Files for a while? Ai cam puțin. Știi? Ce-am făcut? Da. Help me! Asta bașă. Am sunat la ambulanță. Ow! Să știi. Ow! Nu uitați să dați like, subscribe. Nu uitați. Am zis de vreo 10 ori. Luxi44. Cont și... Matryoshka! Și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Plăcut. Sper că v-a plăcut. Să dați like, subscribe. Share și toate cele. Și ne vedem poate la Data Hey, you should viitoare. my vlog somewhere around here. Pa! Pa!